Berbec. Prima zi a lunii septembrie îți aduce o perspectivă proaspătă asupra obiectivelor tale. Este momentul să te gândești la direcția în care îți dorești să te îndrepți și să iei măsuri concrete pentru a-ți atinge scopurile. Fii deschis la noi idei și colaborări, deoarece acestea ar putea să-ți deschidă uși importante. Taur. Ai grijă la modul în care comunici cu cei din jur în această zi. Cuvintele tale pot avea un impact puternic, atât în bine, cât și în rău. Concentrează-te pe comunicarea clară și respectuoasă, iar rezultatele vor fi pe măsură. Pe plan personal, ia-ți timp să reflectezi asupra relațiilor tale și să te gândești la cum le poți îmbunătăți. Gemeni. 1 septembrie aduce cu sine oportunități financiare. Fie că este vorba despre investiții, economii sau chiar oportunități de creștere în carieră, este momentul să evaluezi cu atenție opțiunile disponibile și să iei decizii înțelepte. Fii atent la detalii și nu uita să ceri sfaturi de la experți în domeniu. Rac. Astăzi se pune accent pe relațiile tale personale. Poți fi în centrul atenției în cercul tău de prieteni și familie, ceea ce îți oferă ocazia să împărtășești gândurile și sentimentele tale. Este momentul să-ți exprimi cu sinceritate dorințele și să asculți ceea ce au ceilalți de spus. Empatia și înțelegerea vor juca un rol important. Leu. Cariera ta primește un impuls pozitiv în această zi. Ai oportunitatea să demonstrezi abilitățile tale de leadership și creativitate în fața colegilor sau superiorilor. Cu toate acestea, asigură-te că împărtășești recunoștința cu echipa ta, deoarece succesul tău este rezultatul colaborării și susținerii lor. Fecioară. Te afli în centrul schimbărilor și transformărilor personale. Este momentul să lași în urmă vechile obiceiuri sau gânduri limitative și să abordezi noi modalități de a-ți atinge potențialul maxim. Autoîncrederea și răbdarea sunt cheile evoluției tale în această perioadă. Balanță. Relațiile tale sociale sunt sub lumina reflectoarelor în această zi. Interacțiunile cu prietenii, colegii sau membrii familiei pot aduce momente de bucurie și distracție. Este posibil să primești invitații la evenimente sau activități care îți vor aduce satisfacție emoționale. Apreciază conexiunile cu cei din jur. Scorpion. Cariera ta are șansa să strălucească în această zi. Poate apărea o oportunitate neașteptată de a-ți demonstra abilitățile și talentele în fața superiorilor. Fii pregătit să-ți asumi responsabilități suplimentare și să arăți de ce ești capabil. Planurile de viitor pot fi puse în mișcare acum. Săgetător. Învață să te deschizi la noi perspective și să explorezi domenii necunoscute. Această zi îți poate aduce oportunități de învățare și călătorii mentale. Fie că este vorba despre a studia ceva nou sau a te conecta cu oameni din medii culturale diferite, această experiență te poate îmbogăți profund. Capricorn. Aspectele financiare sunt în prim plan în această zi. Ai grijă la cheltuielile tale și evaluează cu atenție investițiile sau propunerile financiare pe care le primești. Este momentul să fii responsabil și organizat în gestionarea resurselor tale, pentru a-ți asigura stabilitatea pe termen lung. Vărsător. Relațiile tale personale sunt în centrul atenției. Poți fi solicitat să oferi sfaturi sau sprijin prietenilor sau membrilor familiei care trec prin momente dificile. Empatia și înțelegerea ta pot face o diferență semnificativă în viața cuiva. Nu uita să-ți exprimi și propriile nevoi și gânduri. Pești. Cariera ta poate lua o turnură neașteptată în această zi. Fii deschis la schimbări și ajustări în planurile tale profesionale. Oportunitățile pot veni din surse neașteptate, așa că fii atent la semnele subtile. Este momentul să-ți folosești creativitatea și intuiția pentru a naviga cu succes în noile direcții.